Hainele sunt făcute să ne păcălească. Și aici mă refer la mai toate hainele din mall. Sunt tratate chimic ca să arate mai rigide, mai netede, mai pline atunci când noi le atingem. Se folosesc niște rășini pe bază de formaldehidă, ceea ce oferă o rezistență la șifonare, dar hainele se îngălbenesc mult mai ușor și pierde foarte rapid rezistența la spălare. De asemenea, conține amidon modificat pentru că este ieftin, biodegradabil și oferă acea rigiditate. Ceea ce este bine la început, numai că atunci când hainele intră în contact cu umezeala, se înmoaie. Probabil ați observat că în mai toate magazinele din mall, aerul este foarte uscat, tocmai pentru a le menține impecabil. Toate aceste substanțe pe care le conțin hainele, agenți de muiat și tot ce am zis mai devreme, fac ca hainele să arate impecabil, să arate premium, să arate proaspăt atunci când le vedem pe raft. Dar ce să vezi, ele dispar cu prima spălare. Și haideți să vă dau un exemplu. Această pereche de blugi nu are nici măcar un an de când i-am achiziționat, dar arată de parcă i-am purtat cel puțin 20 de ani. Vreau să vă zic că ei arătau mult mai negri, mult mai lucioși atunci când i-am luat. I-am spălat deja de 2 ori și arată de parcă efectiv zici că ai șters praful cu ei.